Care poartă numele de Balul Maturității.
Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, sperăm să oferim momente de neuitat și totodată, dacă ați venit pentru debutanții cu care grupul Galactic Dance se mândrește, sperăm să vă oferim un spectacol de cinste. Concret, palul maturității ce înseamnă? Este vorba despre proiectul Educație prin dans și bune maniere, făcut sub egida primăriei și, practic, orice tânăr din Baia Mare sau de prin zone care dorea să învețe să danseze împreună cu galacticii Mădălina Mare și George Pop a putut veni, a putut învăța să danseze și astfel tinerii debutanți intră în societate dansând. Cred că această seară este cu totul și cu totul specială pentru simplul fapt că tinerii prezenți aici demonstrează că dansul este încă la modă și că încă putem să fim eleganți prin dans. Acest eveniment, numit Balul Maturității, nu ar fi fost posibil fără sprijinul unor sponsori pe care am de gând să vi-i menționez chiar acum. În primul și primul rând, ne bucurăm de sprijinul domnului Cătălin Chercheș, primarul municipiului Baia Mare. Aplauze, vă rog! Totodată dorim să mulțumim și domnului Camil Roman și celor de la Romanița pentru că ne-au pus la dispoziție acest spațiu absolut superb unde se poate desfășura evenimentul. Aplauze pentru Camil Roman! Totodată mulțumim și Florăriei Eden și mulțumim și Spa Well Brand, Alina și Cristian Nodiș. Aplauze! Parcă în acest moment cuvintele sunt de prisos, așa că eu zic să dăm startul la bal și să prezentăm debutanții care vor fi prezenți aici să vă încânte cu patru dansuri foarte, foarte frumoase. Așa că eu spun că putem începe sunetul, să schimbăm puțin atmosfera. Așa e când ai multe hârtii. Mircea Ciocotișan, Denisa Oșan. George Pop, Julia Nel Damialdu. Cătălin Bala, Adriana Toporan. Alexandra, Alexandru Ielciu, Alexandra Kovac. Valentin Costenar, Călina Ghirasi. Norbert Lovas, Adriana Kovac. Florin Lauran, Mădălina Mare. Răzvan Man, Andrada Pop. Bogdan Lazăr, Bianca Horgoș. Adrian Ielciu, Ștefania Danș. Adrian Crișan și Florina Crișan. Alin Morar și Iulia Molnar. Vlad Pop, Oana Savadâș. Adrian Pop, Claudia Pop. În continuare aplauze pentru Bogdan Cormoș și Lavinia Costache. Daniel Petreuș și Carina Smulia. Mihai Filip, Iulia și Monca. Roland Demeter, Andra Feidi. Alin Coste, Bettina Mitru. Sergiu Saharie, Alexandra Timiș. Gabriel Andreicuț, Julia Bota. Denis Pișcoran, Mariana Suse. Nicu Toma, Oana Rob. Și Darius Farga, Alexia Silaghi. Acestea sunt perechile care au învățat să danseze prin proiectul Educație prin dans și bune maniere. Se poate începe cu prezentarea fetelor, după care ne pregătim de primul dans. Thank you.
să fie eleganți. Aplauze din nou pentru toate perechile. Un caracter romantic și sensibil în înălțările și coborârile fine, remarcându-l printre dansurile de societate. În balurile secolelor 19 se numea Vals Boston, însă în timp mișcările au fost estetizate, ajungând azi în forma sa șlefuită. Vorbim, bineînțeles, de vals lent. Aplauze pentru acest superb vals lent oferit de tinerii noștri debutanți.